În Biblie, averea este numită frecvent ca fiind o binecuvântare, dar și ca un blestem. Imaginează că vine o criza economică din 2007-2008. Bursa din România a căzut cu 90%. Imobiliarele n-au căzut cu 90%, mai mult decât atât, chiriași tot ai avut. Merită să investim acum în imobiliare? Din punctul meu de vedere, acum este un moment mult mai bun de a cumpăra imobiliare decât să mai aștepți un an, să mai crească prețurile dacă mergem pe un apartament într-un bloc vechi, ideal să fie după 79, pentru că, deși, atenție, cu tremur a fost în 77. Ai niște bani. Care este primul pas ca să devii investitor în zona asta? Prin creditare, apropo, e mai eficient să cumperi imobiliare decât fără credit. Nu aveam cum să încheiem emisiunea fără să te întreb lucrul ăsta. Cei care fac aceste plăți anticipate au strâns niște bani și spun ok, iau banii ăștia să mă scap de o grijă. Fantastic, hai să plătim anticipat. Nu, este o păcăleală. Aceste bănci comerciale din asta fac bani. Dacă ar fi să-ți investești bani într-un apartament, unde-i cumpăra? Cele mai bune randamente din România sunt în 2 locații. Emisiune susținută de Hills Development, dezvoltatorul cu peste 10.000 de locuințe construite în București. Spui că nu te interesează banii. Păi și atunci de ce îi cheltui? Donează-i pe toți. Nu simți o ușoară ipocrizie? Știi, noi suntem un popor care ne considerăm creștini. Sunt unii care spun, pe mine mă interesează viața spirituală, nu banii. Ce vorbiți atâta despre bani? Comori de preț și un de lemn sunt în locuința celui înțelept, dar omul fără minte le risipește. Vezi, e și despre bani. Totul are un preț, sănătatea are un preț, pacea are un preț, viața spirituală are un preț și ea. Cine strânge vara este un om chibzuit, cine doarme în timpul seceratului este un om care face rușine. Spuneai că ești interesat de viața spirituală? Vrei să spui că nu sunt importanți banii pentru Dumnezeu? Păi, Iov era bogat. Avram era bogat și el. În Biblie, averea este numită frecvent ca fiind o binecuvântare, dar și ca un blestem. Pilda talanților este și despre bani, și despre binecuvântare, dar și despre pedeapsa celui nechibzuit. Unul dă mereu și se îmbogățește, altul se zgârcește afară din cale și sărăcește. Cel ce binecuvântează va fi îndestulat, iar cel ce blesteamă va fi blestemat. Și zeciuiala este tot despre bani și este un concept creștin. De ce se îmbogățește cel care dă? Pentru că banii încep să devină pentru el o binecuvântare. N-ai cunoscut oameni care sunt putreți de bogați, dar care trăiesc adevărate drame? Sunt bolnavi, ori au familii destrămate și sunt total nefericiți. Un om înțelept ar trebui să aibă banii în cap, dar nu în inimă. Pentru tine, ce sunt banii? O resursă pe care o irosești? O resursă pe care o transformi în binecuvântare? Sau în blestem? Vreau să știu părerea ta. Te aștept să interacționăm. Am bucuria să-i spun bun venit lui Bogdan Dinu, care este antreprenor în imobiliare. Bine venit! Salutare, Iusti, și mersi fain de invitație. Abia aștept să discutăm despre investiții, despre educație financiară și mai ales despre imobiliare, pasiunea mea de când eram mic copil. Să știi că anul trecut, când am înregistrat prima emisiune, ai vorbit spre final de imobiliare. Și oamenii ne-au întrebat, dar de ce nu vorbiți mai mult despre imobiliare? Reacțiile au fost fantastice și am decis să mai facem neapărat încă o ediție. Cum ai ajuns tu să fii investitor în imobiliare? Cred că totul a plecat de când eram mic copil, deși poate atunci nu conștientizam. Ideea este că am 36 de ani, deci m-am născut fix înainte de Revoluție. Iar după Revoluție, evident, majoritatea românilor, printre care și părinții mei, au rămas fără serviciu, respectiv fără bani. Nu prea erau bani pe vremea aceea. Și o modalitate pe care au găsit-o ai mei, respectiv tatăl meu, de a face un ciubuc, cum se spunea atunci, niște bani de mâncare, a fost să închirieze apartamentul în care noi locuiam. Ce se întâmpla de fapt pentru cei mai tineri, dacă nu știu, pe vremea aceea veneau foarte mulți turci, de exemplu, în România să prospecteze piața, să deschidă patiserii și așa mai departe și nu prea existau hoteluri, atât de multe hoteluri și atunci tatăl meu închiria cu ziua, ori de câte ori mai venea câte cineva din Turcia să aibă unde să stea. Și țin minte perfect că aveam o valiză vișinie mare, care era mereu pregătită, mereu aveam haine acolo, mereu aveam tot ce ne trebuie și de fiecare dată când tata venea de la serviciu spunea, vedeți că mâine pentru 2 zile vom închiria apartamentul, mergeam și dormeam cu toți îngrămădiți la bunica
Stăteam în 2 camere mici, nici nu știu câte persoane, 6 persoane eram, stăteam și așa mi s-a înfiripat mie în minte ideea că un apartament nu este doar o locuință, nu este doar casa în care stai și dormi și așa mai departe, este și potențial un obiect, un asset se cheamă în engleză, care îți poate aduce un venit în plus, respectiv mâncarea de duminică. Cât de mult a contat pentru tine faptul că ai primit o lecție de genul acesta în copilărie, unde se formează niște credințe despre bani? Această experiență nu a fost neapărat intenționată, a fost dată de o nevoie de a trăi efectiv. De un context. De context. Se punea problema mâncăm sau nu mâncăm. În schimb, contează foarte mult aceste contexte și experiențe în care ești pus ca și copil. Și aici îți dau un alt exemplu, poate nu e neapărat legat de imobiliare, dar un lucru pe care l-a făcut maică-mea foarte, foarte inteligent. O dată pe an strângeau bani să mă trimită într-o vacanță de 7 zile, tabere. Se făceau tabere la școală, cu profesorul și cu colegii. Ce a făcut maică-mea? Îmi dădea o borsetă și niște bani în borsetă. Mi dădea pe toți deodată, nu îi dădea profesoarei, mi dădea mie și îmi spunea, ai grijă, 7 zile trebuie să-ți ajungă. Evident, prima dată i-am cheltuit pe toți din prima zi, adică nicio problemă, iar următoarele 6 zile, practic, am făcut foamea. N-am făcut foamea pentru că, evident, aveam la cantină mâncare, dar orice îmi doream, nu mai aveam bani. Al 2-lea an m-a trimis din nou, același lucru mi-a spus. Ce s-a întâmplat în al 2-lea an? În al 2-lea an mi-au ajuns 3-4 zile. Foarte interesant, pentru că am învățat singur că, ok, trebuie să-mi drămesc mai bine banii. Astfel încât în al 3-lea an, făcând exact același lucru, dându-mi toți banii de la început, m-am întors cu bani acasă. Cu o părticică din bani acasă, cu alte cuvinte, maică-mea m-a pus într-un context în care eram safe, aveam ce să mănânc de la cantină, dar m-a lăsat să mă dau singur cu capul de tavan, astfel încât să învăț din acea experiență. Deci da, când suntem mici, contextul în care suntem puși și experiențele pe care le avem datorită contextului ne formează mai departe ca adulți, astfel încât eu, de când am început să lucrez, să fac bani, mereu îmi urmăresc bugetul și știu exact pe ce se duc cheltuielile, astfel încât să nu cheltuiesc mai mult decât primesc, evident. Unde greșesc în general părinții în momentul în care își educă financiar copiii? Pot spune ce aș face eu, cu siguranță mi-aș pune, și asta și fac, da? Încerc să-mi pun copilul în contexte controlate, în niște situații controlate, evident, dar să-l las efectiv pe el să ia decizia și să vadă care este consecința. Îți dau un exemplu, dacă avem un copil micuț de la 5-6 ani în sus, putem foarte simplu să-l învățăm că, ok, uite, lunar, ai niște bănuți, putem să-i condiționăm sau nu de a face lucruri în casă și așa mai departe, dar ideea e că au niște bănuți și să lăsăm pe el, dacă vrea să-și cumpere într-o singură zi 10 ciocolăți, că poate doar 10 ciocolăți ajung banii respectiv, sau nu. Dar dacă și-a cumpărat 10 ciocolăți deodată și le-a mâncat într-o săptămână, celelalte 3 săptămâni nu mai are niciun dulce. Deci mie îmi place foarte mult ideea aceasta de a lăsa pe el să descopere ce se întâmplă dacă ia o acțiune mai bună sau mai greșită, evident controlată, adică să avem control să nu facă o greșeală foarte, foarte mare. Deci e vorba de o educație pe a gestiona. Păi lucrul ăsta poate să fie valabil și în alte domenii, că de gestionat în viață ai nevoie să gestionezi mai multe lucruri, nu doar banii. Exact, și în special aș face o diferențiere între a gestiona banii din perspectiva venitului și a economisi. Ok, gestionăm bugetul în sensul în care nu cheltuim tot până la final de lună, dar e o altă arie care se numește investiții. Adică partea aceea de bani care este economisită trebuie mai departe investită. Sau trebuie. Ideal ar fi ca mai departe să fie investită. De ce? Astfel încât în timp, în 10 ani, în 15 ani și așa mai departe, acei bani investiți să ajungă să producă pentru noi alți bani pasivi sau cu o pasivitate cât mai mare, de fapt. Ce înseamnă pasiv? Înseamnă eu să nu trebuiască să depun un efort de 8, 9, 10 ore pe zi pentru a produce acei bani. Un exemplu este un apartament pe care îl închiriem și luăm o chirie. Evident că muncim să găsim apartamentul, poate se schimbă chiriașul odată la 1-2 ani, dar munca este
1-2 ore pe lună, este foarte mică. Sau investim pe bursă și primim dividende, sau investim pe bursă și facem capital gain, adică cumpărăm la o valoare mai mică, vindem la o valoare mai mare. Deci sunt metode și ideal ar trebui să avem și o sursă de venituri din investiții. Pentru că vorbeam la început despre investițiile în imobiliare. Care a fost prima ta investiție și gândul tău a fost cumva la independența financiară sau pur și simplu s-a întâmplat? Aș spune că pur și simplu s-a întâmplat, deși aș fi vrut să zic că da, m-am gândit, am făcut calcule. Nu, de fapt, prima mea investiție făcută alături de părinții mei, aș putea spune, a fost, nici nu mai știu când, 2003, 2004, ceva de genul acesta. Nu a fost una foarte calculată, a fost de altfel o investiție pe care eu o numesc nu atât de eficientă, pentru că ce își dorește un român? Un apartament cât mai mare și atunci am zis hai să luăm un apartament cât putem noi de mare, cât ne permitem. Dar l-ați luat pentru voi sau l-ați luat ca investiție? Nu, ca investiție. A fost ca investiție, dar ideea este că la momentul acela nu făceam distincția între a cumpăra un apartament pentru investiție, a cumpăra un apartament pentru a locui în el. În general, și acum sunt foarte mulți români care în momentul în care fac o investiție imobiliară se gândesc cum să-l fac să fie pe placul meu, deși ei vor să-l dea mai departe în chirie. Într-un mod aranjezi și mobilezi un apartament pentru tine, ca familie, și în alt mod aranjezi și mobilezi un apartament pentru chirie. Astfel încât primul apartament nu a fost neapărat cea mai eficientă investiție într-un final, a fost un apartament de 4 camere, care prin faptul că l-am cumpărat de atât de mult timp, evident s-a dovedit a fi ok, pentru că în 2003-2004, ți-l minte și acum, a costat acel apartament $15.400. Atunci nu era cu euro, era cu dolari. Probabil că acum e 200.000. Acum, da, este probabil, nu știu, probabil 180.000, ceva de genul acesta. Deci, da, a fost o investiție bună doar datorită timpului, dar atunci, pe moment, nu, pentru că, dintr-o altă perspectivă, puteam să iau 3 garsoniere sau 2 apartamente de 2 camere și ieșea mult mai bine. În schimb, prima investiție făcută corect și ca la carte a venit abia în 2013, unde, într-adevăr, atunci am investit exact uitându-mă la toți indicatorii din piață. Am avut norocul să fiu îndrumat de niște americani pe care am întâlnit pe un forum care exista atunci, cred că și acum există, și mi-au arătat la ce trebuie să mă uit și cum trebuie să fac o investiție corectă și de atunci, practic, am început să o fac eficient. Deci în 10 ani ai învățat, din 2003 până în 2013, iar în 2013 ai făcut-o cum trebuie. Exact. Care ar fi criteriile la care ar trebui să se uite un om care vrea să facă într-adevăr o investiție? Pentru că tu spuneai că unii cumpără și fac niște greșeli. La ce ar trebui să fie atenți? În primul rând ar trebui să se uite la evoluția pieței imobiliare pe orașul despre care vorbim, pe orașul în care vrea să investească. De ce? Pentru că noi nu cumpărăm un apartament în România la nivel general. Ne uităm la diverse analize și vedem tranzacțiile imobiliare în România au scăzut. Ok, au scăzut, dar ne interesează în România sau în orașul tău? Pentru că, uite, putem să vedem, de exemplu, județul Olt, unde avem o scădere de 90% de la maxime, se tranzacționa în 2014-2015, până în 2019-2020 a căzut 90%, au căzut tranzacțiile, dar în aceeași perioadă, ne uităm pe București, au tot crescut. Ok, au scăzut într-adevăr în 2023. A fost războiul cu Ucraina, au fost evident dobânzile care au crescut și a fost o mică temperare. Dar, important e în primul rând să ne uităm la orașul în care vrem să investim, să fie de viitor. Și aici vorbim de marile orașe, vorbim de București, vorbim de Cluj, Timișoara, Iași și așa mai departe. De exemplu, 2 sau 3 orașe cu potențial mare în România este Bucureștiul, care este, apropo, cel mai subevaluat oraș din România. Cu alte cuvinte, un apartament raportat la veniturile bucureștenilor este cel mai ieftin și poate putem să intrăm aici mai în detaliu să vorbim despre ceea ce înseamnă accesibilitate. Un alt oraș interesant cu potențial foarte mare, Sibiul. De ce? Sibiul este în centru, este conectat foarte bine cu autostrada care merge mai departe spre Alba Iulia și acum deja este în lucru autostrada care se va face spre București. Gândește-te că cei din militari vor ajunge mai repede în Sibiu decât în Brașov, foarte interesant. Da? Și Sibiu, evident, este și el o zonă muntoasă foarte frumoasă. Și un alt oraș care are un potențial foarte mare este, de exemplu, Iașul.
Da? După ce ne-am ales orașul, evident, trebuie să ne uităm la zonă. Care zonă din acel oraș are potențial? După ce ne-am uitat la zonă, putem să ne uităm la proiect. Fie un proiect imobiliar nou, fie un apartament vechi. Și aici, evident, lucrurile se complică pentru că dacă vrem să investim într-un proiect imobiliar nou, trebuie să fim atenți la dezvoltator, să fie un dezvoltator solvabil, să nu dea faliment, că asta ne interesează să ne luăm apartamentul. Dacă mergem pe un apartament într-un bloc vechi, ar trebui să ne uităm la anul de construcție, dacă este într-o zonă seismică, cum e București, ideal să fie după 79, pentru că deși, atenție, cu tremur a fost în 77, nou P100 se cheamă, normativul P100 de proiectare seismică, construcție din beton armat, a fost modificat și pus în vigoare abia în 79, deci ne interesează să fie după... Deci e vorba de standarde în care s-a construit. Exact, standardul după care s-au construit blocurile, după cutremur, s-a modificat în 79. Atunci a apărut standardul. Și atunci, ideal ar fi să cumpărăm în blocuri care au fost construite după acest an. Dar spuneai de investitor solvabil, adică tu te referi, deja gândul tău pleacă către un apartament pe care îl cumperi, care este în faza de proiect, nu care este construit. Exact. Dacă cumpărăm de la un dezvoltator care acum construiește, ne interesează să ne asigurăm că acel dezvoltator, unul, este solvabil și doi, are practic toate actele în regulă, toate actele pe teren, să nu ne trezim că există cereri de retrocedare, respectiv se cheamă AC-ul, autorizația de construire, să fie ok. Cum facem acest lucru? De exemplu, noi îl facem pe compania noastră, îl facem pentru noi, nu avem acest serviciu pentru alte persoane, facem pentru investițiile noastre, sau pur și simplu mergem la un avocat care este specializat pe real estate, pe imobiliare și îi cerem să ne ajute pentru câteva sute de euro să vadă dacă este în regulă. Merită să investim acum în imobiliare, în sensul în care, ok, poate vrem să investim, poate am ales orașul, poate chiar știm și proiectul în care vrem să investim. Am văzut că foarte mulți români au această întrebare, dacă pică piața. Și atunci ar trebui să ne uităm puțin la indicatorii din piață. Un astfel de indicator este accesibilitatea. Cu alte cuvinte, cât de accesibile din perspectiva financiară, din perspectiva banilor pe care avem, sunt imobiliarele. Și aici este foarte interesant, dacă ne uităm în 2008, 2007-2008, când am avut acea bulă imobiliară și prețurile erau foarte sus, a urmat o scădere a prețurilor până în 2014, după care din 2014 până în prezent au tot crescut imobiliarele. Ne aducem aminte. Acum, ce interesant este că am putea spune că astăzi, în 2024, imobiliarele sunt mult mai scumpe decât în 2014. Dar sunt mai ieftine decât în 2008. Sunt mai ieftine decât în 2008, dar mai scumpe decât în 2014, când a fost pe minime post-criză. Dar ce interesant, dacă ne uităm la accesibilitate, adică raportăm prețul de astăzi la veniturile nete, deci cât ne intră nou în buzunar, vedem că de fapt ele sunt mai accesibile. Și cum putem să calculăm acest lucru? Ne uităm câți metri pătrați poate să cumpere, de exemplu, un bucureștean din salariul lui mediu net, deci din cât ia în mână. Ne trebuie 1,4 salarii medii nete ca să cumpărăm un metru pătrat. În 2014, când un apartament costa mult mai puțin decât astăzi, ne trebuiau 2 salarii medii nete. Ca o comparație, în 2007-2008, când era bulă, ne trebuiau peste 5 salarii medii nete pentru un singur metru pătrat. Dar ce vreau să zic, deși în 2014 prețurile erau mai mici și astăzi sunt mai mari, ca putere de cumpărare a bucureșteanului, că acum vorbim doar de București, că aceste calcule, apropo, în paranteză, trebuie făcute pe fiecare oraș în parte, încă o dată. Important este să calculăm pe zona unde vrem noi să cumpărăm, nu general. Ideea este că astăzi sunt mai accesibile, adică sunt de fapt mai ieftine. De ce? Pentru că imobiliarele trebuie raportate doar la puterea de cumpărare, nu la prețul absolut, pentru că am văzut în ultimii ani inflația. Inflația crește, dar dacă salariul crește cu o accelerație mai mare față de inflația imobiliară, atunci înseamnă că de fapt imobiliarele au scăzut. E foarte important de înțeles acest lucru, pentru că majoritatea se gândesc în felul următor. Cum să fie astăzi un apartament mai ieftin decât în 2014, când în 2014 poate eu îmi luam în București un apartament de 2 camere cu 60.000 de euro. Astăzi îl iau cu 90.000 de euro. Păi nu se poate. Păi se poate, pentru că hai să ne gândim cine câștiga 1.500 de euro
net în mână în 2014. Doar un director sau un mare manager sau un antreprenor de succes. Astăzi, salariul mediu net pe București e 1250 de euro. Mediu. Deci nu e greu să câștigi 1500 astăzi. Să ne intre bine în minte să privim imobiliarele dintr-o perspectivă de accesibilitate. Și mai primesc o întrebare. Da, dar sunt foarte mulți români care au salariu minim pe economie. Cu ei ce facem? Da, sunt peste 1,5 milion de persoane care au salariu minim în România. Din păcate, și îmi cer scuze, acele persoane nu contează în industria imobiliară. Și spun și de ce. Nu o zic cu răutate, o zic factual. Pe București sunt undeva la 110, să spunem, de mii de tranzacții imobiliare într-un an. Deci într-un an 110.000 de tranzacții. Atât. Gândește-te că în București sunt undeva la 110-120.000 de IT-ști care câștigă mult peste medie. Sunt mulți antreprenori, sunt mulți medici în București, sunt mulți politicieni în București, sunt mulți expați în București, sunt mulți videochatiști și videochatiște. A ieșit ANAF-ul și INSS-ul care au estimat la 200.000 de videochatiști în România, mulți în București, Galați care și mai plătesc departe, taxe, că problema mai sunt și unii care plătesc taxe, că au pe firmă și care câștigă de la 3.000 de euro în sus. Deci sunt persoane care foarte potente financiar, majoritatea în București. Da? Deci vedem că avem sute de mii de oameni potenți financiar în București și tranzacții doar 110.000. Cu alte cuvinte, într-adevăr, acea persoană care câștigă salariul minim pe economie nu poate să-și cumpere, dar nu contează în această ecuație imobiliară. Din păcate, așa este situația. În 2013, undeva la 90, aproape 90% din toate tranzacțiile imobiliare din România erau făcute fără credit. Nu știu dacă înțelegi ce înseamnă acest lucru, este de țară bananieră. În 2024 suntem la 50%. Deci încă jumătate din toate tranzacțiile din România sunt din fonduri proprii. Din fonduri proprii. E fabulos. Dacă ne uităm la Germania, Belgia, Franța, toate țările astea spre care aspirăm, au sub 10%. Mult sub 10%. Bun, și ce spune treaba asta despre comportament și despre economia românească? Asta spune că piața imobiliară din România fundamental este încă subevaluată. Cu alte cuvinte, există suficienți de mulți oameni cu bani care își permit să cumpere. Și doi, înseamnă că apetitul nostru al românilor pentru imobiliare este mare. Cu alte cuvinte, preferăm să investim, să facem o investiție imobiliară, să cumpărăm un apartament pe care să-l închiriem mai departe, decât să punem aceiași bani poate pe bursă. Avem acest apetit mai mare pe imobiliare. Nu e neapărat rău să-l avem, pentru că imobiliarele, pe de-o parte, sunt mai sigure dintr-o perspectivă a volatilității, adică imaginează că vine o criza economică din 2007-2008. Bursa din România a căzut cu 90%. Imobiliarele n-au căzut cu 90%, mai mult decât atât, chiriași tot ai avut. Poate că n-a mai plătit o chirie de 300 de euro, a plătit de 200 de euro, dar măcar ai primit ceva. Deci n-are o volatilitate a prețului și a chiriei atât de mare pe cât ar fi avut o bursa. Deci e ok din punctul ăsta de vedere. Dar, într-adevăr, apetitul românilor e pentru imobiliare. Vedem că suntem numărul 1 ca proprietari în Uniunea Europeană la 90%. Suntem proprietari sau locuim într-o casă de proprietari, în sensul în care dacă eu sunt un copil, să spunem încă stau cu părinții, dacă aș avea 20 de ani și aș sta încă cu părinții, aș intra la această statistică că stau într-o casă personală. Bun, dar nu crezi că motivul pentru care majoritatea cumpără din fonduri proprii este și pentru că apartamentele sunt totuși mai accesibile față de un apartament în Londra, care bănuiesc că nu o să-l iei la 200.000 cum mai poți să iei în București. Acolo o să-l iei probabil de la 800.000 în sus. Ba da, evident, este și această accesibilitate care este mult mai mare în România. Hai să ne uităm la creditele ipotecare din România raportate la venitul net al familiei. Sunt undeva la 15,5%. Dacă ne uităm la media Uniunii Europene, este 70%. Dacă ar fi să ne uităm la piețele mai apropiate de noi, economic vorbind, respectiv Polonia, Cehia, îmi place foarte mult să ne comparăm cu aceste țări, pentru că spre ele aspirăm și sunt mai aproape de noi economic față de Germania, Franța, care sunt numărul 1. Păi au intrat și mai aproape de noi în Uniunea Europeană, că cred că asta contează ca trend.
Exact, putem să vorbim și despre acest lucru, un subiect extrem de interesant, cum evoluează o țară care intră în Uniunea Europeană. Pentru că observăm, eu de-aia analizez foarte mult Cehia și Polonia, pentru că au intrat cu o rundă înaintea noastră și ce interesant că vedem evoluția pe care au avut-o ele în Uniunea Europeană dintr-o perspectivă imobiliară, cât și dintr-o perspectivă financiară, este extrem de similară cu evoluția pe care o are România. Dacă ne întoarcem, de exemplu, la acel indicator, indicatorul de credite raportate la venitul net al familiilor, vedem că Polonia și Cehia se află astăzi pe la 35%, deci cam de 2 ori peste noi. Deci sunt de 2 ori mai îndatorați, le este de 2 ori mai greu să iau un credit. Ok, bun. Dacă ne uităm cu un ciclu financiar imobiliar în spate, paranteză, un ciclu financiar imobiliar are aproximativ 18 ani de zile, cam atât are el. Ce înseamnă asta? Înseamnă că într-o perioadă de aproximativ 18 ani de zile, prețurile cresc, scad, că la un moment dat vine și o criză, cum a fost în 2008-2009. Ele pe termen lung cresc, dar în interiorul unui ciclu mai și scad. Ok? Închid paranteza. Dar este o corecție acolo sau este o devalorizare? O corecție, este o corecție. Putem vorbi și în detaliu dacă avem timp despre cum analizăm un ciclu financiar imobiliar, dar să mă întorc puțin la Polonia și Cehia, că ai pus o întrebare excelentă, putem să vedem după date dacă avem o evoluție similară. Acum 18 ani de zile, dacă ne uităm la Polonia și Cehia, la acest indicator credite raportate la venitul net al familiilor, erau la 15%. Iar astăzi sunt la 35%. Dacă mergem mai în spate și ne uităm unde erau acum 18 ani de zile Germania, Franța, erau la 35%. Adică Germania era acum 18 ani unde este astăzi Polonia și Cehia, iar noi suntem astăzi unde era Polonia și Cehia acum 18 ani. Spui că ne uităm la ei și noi putem să anticipăm o creștere de prețuri în România? Exact. Pe imobiliare? Exact. Iar această creștere va veni, din punctul meu de vedere, din 2 mari direcții. Prima direcție va fi creditarea, care în România încă este foarte jos. O să vezi ce de bani or să facă brokerii în creditare, pentru că piața încă este foarte mică și avem spațiu foarte mare. Dar nu crezi că aici e o problemă și că sunt foarte mari dobânzile față de Germania? Că în Germania iei cu 2% și la noi iei cu 8-9%. Acum nu mai e cu 8-9, acum și la noi sunt oferte pe piață de la 4,9 la 5,6%, se poate fixa pe 3 ani, uneori chiar pe 5 ani și așa mai departe. Dobânzile pe următorii ani oricum vor scădea. Acum, grijă mare, pentru că și în interiorul Uniunii Europene nu înseamnă că dacă toate țările sau majoritatea țărilor au euro, tranzacționează în euro, n-au aceeași dobândă peste tot. Germania are o dobândă, Franța altă dobândă, Spania altă dobândă. E în funcție și de riscul țării. Dar, da, evident contează și dobânda efectivă, însă oricum mergem pe un trend de scădere. Imaginează-ți sau gândește-te că acum un an și un pic eram la 8-9% dobânda, iar acum deja suntem la 5% dobânda. Deci nu mai este o dramă atât de mare. În general, pe medie, apropo, eu mă aștept ca dobânda pentru români pe următorii 20-30 de ani, zic pe medie, mă aștept să fie mai degrabă sub 5% decât peste 5%. Că vom mai avea poate un an, 2 cu 9%, vom avea și alții cu 2-3%. Okay? Dar ca să revin, următoarea creștere abruptă, să nu spun explozie de prețuri în imobiliare, va veni din creditare și foarte important va veni și din legislația de rate-uri. Ideea este că acum în Parlament se discută foarte mult și există deja un draft de legislație de rate. Ce înseamnă rate? Real Estate Investment Trust înseamnă o companie de investiții în imobiliare care nu este impozitată pe venituri. Acum nu vreau să intru în detalii exact de ce nu e impozitată pe venituri și cum funcționează ea, că nu e neapărat subiectul, dar ideea este că în momentul în care apare legislația de rate și ne putem uita la Germania, Belgia, ce s-a întâmplat, vor crește prețurile. De ce? Pentru că pe lângă noi, cei care acum suntem actori în piața imobiliară și cumpărăm un apartament să-l închiriem sau dezvoltăm și îl închiriem sau cumpărăm și îl flipuim, va mai apărea un actor care deodată el n-are impozit pe venit. Adică el face același business de cumpărat închiriat sau cumpărat și vândut ulterior, dar nu va mai fi impozitat pe venit. Este ok atât timp cât legislația îl obligă să nu facă flipuri și să închirieze pe termen lung. Atunci este ok. Dar oricum ar fi, că e ok sau că nu e ok, nu avem cum să evităm acest lucru.
se va întâmpla și evident vor apărea noi actori. Sunt absolut convins că vor veni și au venit indirect deja investitori din afară prin fonduri de investiții, dar momentan indirect, dar eu sunt absolut convins că următorii 5-10 ani vor fi mulți. Dacă ar fi să-ți investești bani într-un apartament, unde ai cumpăra? În Mamaia, la Brașov, la Sinaia sau în București? Foarte interesant. Uite, chiar am cumpărat un apartament în Mamaia Nord. Am cumpărat și un apartament în București și vreau să cumpăr și un apartament în Brașov. Din punctul meu de vedere, Mamaia Nord poate fi o locație bună, dar cu un asterix mare. În Mamaia Nord, dacă analizăm unde se mai poate construi, vom vedea că de fapt sunt foarte puține locuri fix pe prima linie, se spunem noi investitorii, adică fix pe plajă, ca să spun așa. Adică în momentul în care ieși din bloc, să intri direct pe strada care dă nisip. Al doilea criteriu foarte important este să fie un resort. Cu alte cuvinte, să ai piscină exterioară, piscină interioară. De ce? Pentru că dacă e o zi mai mohorâtă, nu poți să stai poate pe plajă, măcar stai în piscină înăuntru, pentru că e o piscină acoperită. Să ai spa și așa mai departe. Deci în astfel de resorturi la Mamaia Nord, și nu sunt multe, sunt vreo 3 cu totul, ar fi o investiție ok. La Brașov, de asemenea, o investiție bună. E o zonă foarte interesantă a Brașovului care se dezvoltă, toți brașovenii o știu și sunt mândri de ea. Este cel mai mare proiect de regenerare urbană din România, poate al doilea după zona centrală din Iași. Bucureștiul este cel mai subevaluat oraș din România, cu alte cuvinte, cel mai ieftin raportat la puterea de cumpărare, respectiv raportat la chiriile pe care le primești. Dintr-o perspectivă investițională, dacă raportăm câți bani am băgat într-un apartament și cât scoate în chirie, fără să luăm în calcul aprecierea apartamentului în timp, doar chiria care ne vine, cele mai bune randamente din România sunt în 2 locații, București și Mamaia Nord. Atâta, astea 2. În rest, toate sunt mult sub. Mult sub însemnând cu 1-2% sub. Bun, dar eu nu înțeleg. Ți-ai cumpărat un apartament în Mamaia, da? Da? Noi în România nu avem clima din Egipt, să ai 20 de grade aproape în orice moment al anului. Ce faci în restul lunilor, în care nu ai căldură? În restul lunilor fie nu închiriezi și asta este, închiriezi doar pe perioada verii, dar vin destul de multe cereri și pe termen mediu. Ce înseamnă pe termen mediu? Sunt persoane interesate, pentru că portul din Constanța s-a dezvoltat foarte mult și atunci, practic, vin persoane care vor să stea și pe perioada extrasezon. Și acum, de ce este foarte important și am pus acel mare asterix în Mamaia Nord, dacă investim doar într-un resort? Ia imaginează-ți tu că ai un resort în Mamaia Nord cu spa-uri și piscine interioare, cu săli de conferință. Păi în momentul ăsta, și în extrasezon poți să te duci la relaxare, și în extrasezon poți să faci evenimente corporate, poți să faci nunți, poți să faci botezuri, și acele persoane trebuie cazate undeva. Și atunci preferă să se cazeze în același resort toți. Exact, și atunci dacă eu fac o nuntă cu 100-200 de persoane, evident vreau să cazez în același resort. Dacă eu fac un team event, atunci eu mă cazez în același resort. Bun, și acele apartamentele sunt gestionate de fiecare proprietar în parte sau există, nu știu, o agenție, cineva care se ocupă pentru ele să le închirieze pe toate? Fiecare acum își gestionează investiția cum vrea. Eu, de exemplu, mi le-am cumpărat toate prin compania pe care o conduc. Investitorii, practic, au asigurat property management. Deci pentru ei este ceva complet pasiv. Vine criza în imobiliare sau nu? Ar trebui să se lase așteptată. De ce? Pentru că, încă o dată, fundamental vorbind, piața imobiliară din România este încă subevaluată. Dacă ne uităm inclusiv la supraaglomerare, cu alte cuvinte, câți metri pătrați sunt alocați unei familii sau unei persoane, vom vedea că suntem cea mai aglomerată țară din Europa. Și acest lucru chiar mă uitam de curiozitate. Eu stau de 13 ani de zile foarte mult în Belgia, sunt de altfel și cetățean belgian, și mă uitam cam ce construiesc acolo constructorii, ce blocuri noi se fac. Și mă uitam că foarte puține studiouri, totuși undeva la 30, poate la 100, 2 camere, undeva la 30-40% 3 camere și undeva, poate ce a mai rămas, 20% sau cât au mai rămas, undeva de 4 camere. În România, dacă ne uităm mai degrabă studiouri și 2 camere. 3 camere mai rar, 4 greu de tot. De ce? Pentru că românii încă nu au făcut acest pas de stil de viață. Știi că în România, în ultimii, cred că vreo 4 ani,
numărul milionarilor în dolari au crescut cred că de 4 ori. De 4 ori. În cât timp? În 4-5 ani. Fantastic. Deci avem acum peste 90.000 de milionari. Doar acum câțiva ani eram la 15.000. Știai că numărul de conturi în băncile din România care au peste acel prag de asigurare de la Fondul de Garantare al Depozitelor Bancare, adică peste 100.000 de euro, sunt undeva la 70.000. Deci banii au început să se acumuleze în România, fie că au venit din afară, fie că au fost antreprenori care s-au dezvoltat și vedem exemple de succes în România din ce în ce mai multe. Amuzant, mă uitam, după pandemie, după ce a venit inflația, la aproximativ 2 ani după pandemie, după ce a venit inflația galopantă peste toată Europa, mă uitam în Belgia și vedeam cum depozitele bancare din Belgia scădeau și erau și știri spunând, și așa era, oamenii au intrat în depozite ca să poată să trăiască, pentru că au crescut prețurile și salariile nu prea. În România mă uitam la BNR, lună de lună, creșteau depozitele. Nu venea să cred, nu înțelegeam ce se întâmplă. Nu știu ce s-a întâmplat, dar se pare că în România există un nucleu de persoane care cumva au bani și tot își cresc de depozitele bancare și ce să vezi, 90% din români sunt proprietari, avem un apetit foarte mare pentru imobiliare, deci o mare parte din acei bani se duc de fapt în imobiliare. Inclusiv în Cluj m-am uitat, cea mai scumpă piață imobiliară din România, scumpă din toate punctele de vedere, atât ca accesibilitate, e cea mai puțin accesibilă, cât și ca prețuri în cifre absolute, e cea mai scumpă. Dacă ne uităm la Primăria Clujului, vedem pe cartiere publică ce s-a vândut, câte s-au vândut și câte s-au cumpărat cu cash, adică fără credit, și câte s-au cumpărat cu credit. Și vedem și acolo, cea mai scumpă piață din România, peste 50% din toate proprietățile se cumpără fără credit, cu banii jos. E fantastic. Apropo, sunt doar 2 primării din ce știu eu în România care publică astfel de informații oficial, cea din Cluj și cea din București, sector 2. Cine vrea să analizeze, foarte interesant. Am tot vorbit despre imobiliare, dar nu ne-ai spus care este momentul oportun. Când ar trebui să investești? Momentul oportun, ieri. Întotdeauna este ieri. Cred că depinde foarte mult de tipul de investiții. Dacă investim într-un proiect care acum se construiește, deci într-un ansamblu rezidențial nou, momentul oportun este în momentul în care încă nu e construcția gata. De ce? Pentru că prin simplu fapt că acea construcție nu este gata, noi ne asumăm un risc. Poate nu o să fie gata niciodată, e un risc. Și știe și dezvoltatorul chestia asta, știm și noi, și atunci îl luăm la un preț mai mic. Îl luăm la un preț mult mai mic față de prețul acelui apartament în momentul în care e gata tot blocul. Evident, intervine riscul. Cum ne asigurăm că dezvoltatorul nu dă faliment, că terenul e ok, că proiectul e ok. Deci trebuie făcute aceste verificări. Dacă vorbim despre un apartament într-un bloc vechi, ideal este să găsim o persoană care nu este interesată de a-și maximiza vânzarea ca și preț, ci mai degrabă de o persoană care are nevoie de bani. În momentul în care dăm de o persoană într-un bloc vechi care are nevoie de bani, că poate pleacă cu familia în străinătate sau poate, Doamne ferește, se întâmplă des, zic aceste lucruri că se întâmplă des. Au murit părinții, vând apartamentul părinților ca să poată să-și cumpere ei, să treacă de la 2 camere poate la 3 camere și atunci normal că te grăbești astfel încât să duci un stil de viață mai bun. Astfel de cazuri, în general, nu mai țin atât de mult de preț și poți să îl cumperi la un preț mai avantajos. Însă, din punctul meu de vedere, acum este un moment mult mai bun de a cumpăra imobiliare decât să mai aștepți un an, să mai crească prețurile, pentru că, apropo, dacă ne uităm istoric vorbind, ce observăm? Observăm că prețurile imobiliarelor merg în linie cu inflația. Cu alte cuvinte, atât timp cât avem inflație, prețurile imobiliarelor vor urma inflația. Deci, sunt foarte mici șansele să scadă imobiliarele mergând în viitor. Interesant este că inflația a fost foarte mare în ultimii ani. Prețul apartamentelor a urmat inflația sau nu? Un pic sub. Au crescut prețurile, dar nu au crescut cu ritmul inflației. Tocmai de aceea, în mod ironic, aș spune eu, prețurile imobiliare în 2024, după ce am trecut peste inflația mare din 2023-2022, sunt mai accesibile decât erau în 2022. Tocmai pentru că nu au urmat 1 la 1 cu inflația, deși au crescut, și 2, pentru că salariile au crescut de fapt. Ai niște bani
Care este primul pas ca să devii investitor în zona asta? În general, eu recomand să fie un avans de 30%. De ce? Pentru că până la urmă te responsabilizează. Cu alte cuvinte, ai demonstrat de-a lungul timpului că ai reușit să pui deoparte niște bani, o sumă consistentă, 10-20 de mii de euro, ai pus niște bani buni deoparte, după care cu acest avans te duci mai departe și faci un credit. Prin creditare, apropo, e mai eficient să cumperi imobiliare decât fără credit. Deci, la nivel teoretic, dacă eu aș avea 80.000 de euro și un apartament costă 80.000 de euro, e mai eficient să iau 3 apartamente de 80.000 de euro cu credit Decât să iei unul cash. tot. De ce? Când ni se apreciază apartamentul, se apreciază tot apartamentul, nu doar porțiunea pe care am dat-o noi. Îți dau un exemplu. Dacă apartamentul costă 80.000 de euro și am dat un avans de 30.000 de euro avans și au rămas 50.000 de euro pe care eu am luat credit. În momentul în care mie mi se apreciază apartamentul, mie mi se apreciază la suma lui, la 80.000 de euro. Deci o creștere de 10%, eu am câștigat 8.000 de euro. Nu mi se apreciază doar pe credit, doar pe 50.000 de euro. Pe bun, dar nu pierzi niște dobânzi Da, dar pierd mult mai puțin dobânda. Gândește că dobânda, dacă este 5,5%, ok? Dar eu doar din chirie scot 5,5%, dar atenție, eu dau dobândă 5,5% doar pe credit, dar eu scot 5,5% chirie pe toți cei 80.000 de euro. Deci, deși dacă eu scot echivalent procent chirie, procent dobândă, eu de fapt câștig în plus. Și 2, am apreciere. Am aprecierea apartamentului. Ce înseamnă aprecierea apartamentului? Când spui, păi degeaba se apreciază, că eu oricum nu-l vând. Da, dar la anul, într-un an, în 2 ani, chiria se va raporta de asemenea la nou preț. Cu alte cuvinte, și chiria crește. Da? Deci, întotdeauna este mai bine, din punct de vedere pur matematic, să investim prin credit, pentru că avem ceea ce se cheamă, ce zic americanii, leverage. Avem pârghie. Cu alte cuvinte, noi am făcut un credit, dar toată creșterea este pe tot apartamentul, nu doar porțiunea creditată. Și mai e o chestie la creditare și aici foarte puțină lume o înțelege, însă eu o explic. În momentul în care oamenii zic, eu fac o plată anticipată... Am vrut să te întreb despre asta. Deci nu aveam cum să încheiem emisiunea fără să te întreb lucrul ăsta. Ce faci în momentul în care vrei să rambursezi? Este ok sau nu e ok? Exact. Poate fi ok, dar cu siguranță nu este cea mai eficientă metodă de a utiliza banii. Dar poate fi ok. Cu alte cuvinte, dacă știi că, nu pot să dorm noaptea, că am credit, nu mă simt bine, familia mea nu e în siguranță, ok, haide să depunem eforturi să plătim anticipat creditul. Dacă asta vrem să facem, cel mai eficient este să plătim anticipat cu scăderea perioadei. Mergem la bancă și spunem că vrem să facem lună de lună o plată suplimentară cu scăderea perioadei. Nu ne poate refuza, e dat prin lege, sunt obligați. De ce? Pentru că prin acest fel scădem cel mai mult dobânda. Acum, de ce nu e eficient? Majoritatea oamenilor se duc la bancă, zic că vreau să fac o plată anticipată prin scăderea perioadei și se uită la scadențar și văd, ok, am plătit 1.000 de lei în plus, am economisit din dobândă 3.000 de lei, ori 3. Wow! Randament ori 3 este enorm. Păi la bursă obținem 10% pe an, pe imobiliare poate 7-8% pe an, da? Fantastic, hai să plătim anticipat. Nu, este o păcăleală. De ce? Pentru că tu n-ai făcut ori 3 astăzi, tu continui să plătești creditul timp de 20 de ani. Să spunem că aveam un credit de 22 de ani, am făcut o plată anticipată cu scăderea perioadei, am scăzut 2 ani, să spunem, cu plata aia anticipată, mai avem de plătit 2 ani. Tu ai făcut acei 3.000 de lei, adică ori 3 din dobândă, pe toți cei 20 de ani. Cu alte cuvinte, ca să calculezi efectiv cât ai câștigat din acea plată anticipată, ar trebui să iei banii din 20 de ani în viitor să-i aduci în prezent. Printr-o metodă care se cheamă, discounted cash flow technique, nu contează, dar ideea este că gândește-te altfel, simplist vorbind. Cât costă o pâine acum și cât va costa o pâine în 20 de ani? Păi degeaba îmi spui tu mie că tu astăzi ai economisit 3.000 de lei, dar tu ai economisit 3.000 de lei la puterea de cumpărare care va fi în 20 de ani. Adică mult mai puțin. Cu alte cuvinte, simplist vorbind, tu n-ai făcut ori 3, tu ai făcut exact acel 5 și un pic la sută cât ai de fapt dobânda la credit. Ăla e câștigul tău, 5 și un pic la sută. Nu este ori 3, ori 4. Însă recunosc că este mai greu de înțeles acest lucru pentru că una este să privești puterea banilor în prezent și una este să privești puterea banilor
din viitor și să-i aduci în prezent. Sper să înțeleagă din ce în ce mai multă lume că inflația poate să meargă și în sens pozitiv pentru tine. Ca investitor, dacă eu am dobânda sub inflație, eu o să mă tot împrumut. Pentru că eu știu să scot o investiție care merge cel puțin la fel ca inflația, dacă nu peste. Nu este un credit neperformant pentru bancă dacă pe termen lung ea pierde? Într-un final ea nu pierde, ea face acel 5 și un pic la sută. Nu este neperformant pentru că dacă ne uităm la toate băncile comerciale, se numesc, cele care dau credite, aceste bănci comerciale din asta fac bani. Fac bani foarte puțin din marjele că te creditează pe tine, din ce? Din banii pe care tu îi depui la bancă și acolo este marja. Marja e mai mică pentru bancă, ia gândește-te, tu pui la bancă niște bănuți, banca îți dă o dobândă pe bănuții ăia, dar pe de altă parte cu acei bani pe care tu i-ai depus, banca împrumută altă persoană. Din acea diferență e o marjă care e micuță. Și din ce mai fac bani băncile? Apropo, mai fac bani din cumpărarea titlurilor de stat. Mai cumpără și titlul de stat și atunci fac bani și de acolo. Nu, ăsta este business-ul băncii. Gândește-te că o bancă are volume enorme, de miliarde. Ele au marjă mică, dar din miliarde și atunci, de fapt... Contează, da. Una este să ai 1% din 1000 de euro și una să ai 1% din 100 de milioane de euro. Cei care fac aceste plăți anticipate au strâns niște bani și spun ok, iau banii ăștia să mă scap de o grijă. Ce ai face tu cu banii respectivi? Cum i-ai investi? Da, eu, încă o dată, e vorba de mine, de tine, investitor, sigur. Nu pot să recomand ceva, dar ideea este că eu cu siguranță i-aș investi fie pe bursă, fie în imobiliare. De exemplu, anul acesta eu vreau să mai investesc în 2 apartamente, deci cel mai probabil i-aș băga în imobiliare și de altfel asta și fac. Care ar fi sfatul tău de final? Sfatul meu de final este să ne analizăm pe noi împreună cu familia, pentru că de foarte multe ori acest gen de emisiune este privită doar de un membru al familiei, el sau ea, poate se entuziasmează și spune, băi, hai să învăț mai multe despre imobiliare, despre bursă, despre investiții, dar cumva partenerul sau partenera este lăsată în spate și după aia ajung să fie certuri. Deci și trage în jos. Și trage în jos, exact, pentru că mă uitam la o statistică amuzantă, vedeam că majoritatea certurilor în România vin datorită banilor. De ce? Pentru că o familie nu s-a aliniat. Astfel încât fie că suntem la început de drum și abia învățăm să ne gestionăm banii sau vrem să trecem de cealaltă parte și să începem să ne investim banii pe care poate deja economisim, ar fi bine să o facem în familie împreună, astfel încât să evoluăm inclusiv financiar în același sens și cu aceeași accelerație. Mulțumim frumos, Bogdan Dinu, pentru toate informațiile și cred că pe mulți e încurajat să ia taurul de coarne și să facă niște mici investiții dacă au această putere. Așa să fie, investiții profitabile tuturor. Mulțumim frumos! Vă mulțumim și dumneavoastră că ați rămas cu noi până la final. Mulțumim Concelex pentru locație. Vă aștept să interacționăm. Numai bine! Emisiune susținută de Hills Development, dezvoltatorul cu peste 10.000 de locuințe construite în București.